Hai fără! Hai fără! Hai! Bun, Bate! Tu cu Timori ești singur, unde-l cur? Haideți, haideți, haideți! Varlas! Mai repede! David! Așa, Hori! Rudi! Badea, lasă lui Vlad! Așa, atât, lasă, lasă! Atenție, că n-am ce! Cristi, ia-l marcaj! Hori, atenție! rămâne acolo. Vlad, Vlad, mai repede! Hai, Vlad! Mâna și Nu-i nimic, nu-i nimic, ne așezăm! Băi, Andrei, băi, știi de cât să pui tot, tot! Cristi, de ce nu uși la cap? Rămâne ea! Ianis! Aștept! Ianis! Cobor! Ale! ăla-i Cristi acolo. Urmărește! Urmărește! Mișcă-te! David! Băi, Ian! Ianis! Acolo, mușcă-me! Vezi că joacă lunga. Hai, Badea! Bravo! A doua minge, mai repede! Hai, Vlad! Nu-i nimic! Hai, Vlad! Ian! Arată-te la primit! Mergi bine! Bravo, bine aici! Bate-mă, mă, repede, ce faci? Așa, mai în spate un pic. Hai, fac! Hai, singur! Băi, Claudiu, lasă cearta, uite, om! Du-te! Urcă! Singur! Îi luăm de acolo, sus! Sus! Mario, nu te duci! Atenție, Horia, cu Nu mă la locul tău, Mario! Mario! și schimb! Hai! Băi, Mario, ai om aici! Ia o fac. Hai, Cristi, hai, Cristi, din preluat. Vezi că-ți vine, Cristi. Ia-o. Bine. Bravo, te-ai uitat. Hai, hai, Ian. Mărește! Haide! Da, Vladi, blochează! Atenție la minge lungă, lasă! Hai, Cristi, hai, Vlad! Bravo, băi! Îi dai tricoul după tine la următoarea fază, că n-a văzut. Hai, are! Lasă pitic! Băi, Mario, băi! Ei! Pleacă Ion! Hai, grijă, Andrei! Bravo, bă! Ia-l! Bravo, bă! Hai, grijă, Andrei, bravo! Haide, uite! Nu te opri! Bravo, Hai, bravo! Bravo! Hai, Mihai! Hai, Mihai, vezi că Hai, jos! Vezi că ce... Bravo, bă! Bravo! Zi-mă. Hai, David! Bravo! Bravo, băi! Alo. David! Mâine. Stai singur! Chiar dacă ai singur, stai singură! La volei. Ai auzit, Davide? Hai, dreptate, dar Du-te! Du-te, Laurent! Hai, Lare, nu renunța! Atenție la minge lungă, că se ajunge. Bine, Hori! Da, Varlas! Hai, Claudiu! Ei, băi, de ce ai fi? Hai, Du-te, Cristi, Horia, urcă! du-te! Hai, Cristi, că poți! Hai, Cristi! Hai, Cristi! Bravo! Hai, David! Hai! Mută-l! Mută-l! Uite aici, Mario! Vladi! Cristi! Hai, lăsați! Băi, Rudi! Tragi cu ochii la ăla, că e singur! Horia! Aici te duci cu ăsta, vezi bine, Cristi! Lași pe ăsta aici, vezi de Cristi! Că tu la duci cu Horia, imediat! Așa, așa, hai, David, așa! George, vorbește mai mult, ia mai lângă tine, că te prinde 2 cu 1! Ieși, Anis, în el! Bravo! Hai, Andrei! Așa! Calm, calm! Pas! Hai! Joacă! Hai, Claudiu! Hai, Varla, tu, Ianiu! Hai, Claudiu! Hai, Cristi!
Mută-l! Mută-l! Uita acolo! Așa, urcă din prăvare. Arată. Bravo, Lu! Cristi, sare, de ce mă grăbesc? Bă, dar nu trebuie să Piticule, să treacă. piticule, Iani, dă-i tu. Cristi, gaură Iani să spartă de drumul ăla. Aici, hai spate, hai de marea. Hai, go! Unu, da, Davide! Hai, Cristi! Băi, Davide! Băi, du-te cu el! Bravo, băieți, faceți preț! Bravo! Mută! Hai, Varlas, hai, Varlas! Cristi. Băi, Cristi, trezește! Aol! Ce dai pe aia ușor? Ce-a fost? Hei! Ce-a fost? Ce-a fost? Ce-a fost? Hai, ne așezăm, haide! I-a intrat părul lui. Pleacă de acolo, pleacă de acolo. Gata, lasă! Doci! Lasă, du-te în zona acolo, atât! Varlas, mai jos un pic, ai un pic. Ne las la mic de loc. Doi! Hai, Claudiu! Hai, Clau! Hai, David! Arată-te la primit! Rare! Mario, urcă mai sus, nu mai te uita! Hei! Gadi! Badea! Băi, Mario, nu te mai uita, mă, urcă, mă! Vladi! Mută-l! Nu-i nimic, ia-o înapoi! Hai, mai repede! Așa! Urcă, ieși! Cristi, urcă, bă! Mută! Cristi! Mută! Ești telechidat, băiatule! Hai, piticule! Urcă! Hai, Badea! Ia opri Cristi! Era Luca, nu te uiți la ei! Atenție, minge lungă! Singur! Hai, Clau! Hai, Clau! Nu-i nimic. Hai să se place! Urcă Cristi! Pleacă piticule! Bravo, băi! Cristi! Nu eu dau dacă pleacă! Bate albastru, bate albastru, că aud. Bate, bate Cristi, aud. La cine? Cristi! Hai, David! Vladi! Ei aud. Bate Cristi, ia aud. Ia aud, Cristi. Cristi, urcă la care? Iani! Iani! Nu cu dui cu unul! Hai, Vladi! Hai, Rudi, bar! Toți! Hai, la jumate, David! Ajută-i tu, du-te, Mihai, la jumate! Du-te, mai sus, ajută-i, mă, nu uite, Varlas, rămâi bă acolo, el trebuie să vină după tine, că e singur! Du-te unde ți-am zis! Badea! Intră bă unde ți-am zis! Alex, tu primul! Bravo, David! Doi tot pe el, așa. Ma! Haide, Horia! Scoate un pic din ăsta, Ei! Doar noi! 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 Hai la loc! Atenție, dă! Coboară! Cristi! Horia, Maxi! Atenție, George, acolo! Vezi o liber, atenție! Bravo! Hai, da, hai, Horia! Bravo, bă! Singur! Vin doi, așa. Bine, bravo. A doua minge! Hai, Cristi, hai, Cristi! Hai, Cristi! Urcă piticul mai sus. Cristi, nu te mai uita la el, Cristi! Hai, bă, chestia. La careu, intră pitic!
Cristi! Lasă Varlas! Varlas! Lasă locul lui Batea, mai repede! Ei, trebuie să aveți superioritate la mijloc. 3 cu 2 mereu. Da, Pitic! Da! Du-te, Cristi! Cristi, lași! Atenție, Mori! Acum, Cristi! Pas, pas! Bravo, aici! A doua minge, Vladi! Dă-i Vladi! Satonează! Andrei, om! Calmează! Hai, bravo! Calmează! Vino, Cristi! Bine, bravo! Iar, rări! Jur! Hai tu! Hai, David! Hai, David, că poți să cam. Hai, Claudiu. Încă o dată, Claudiu! Bine, joc! Ia la hai! La care? Cade picioare! Atenție, Cristi! Victoria! Atacă-i om, singur! Hai, Mihai! Atenție, în fața lui! Bravo! Bravo, mă! 1 la 1! Cile! Băi, Cile! Hai! Hai, la locul tău! Nu mai Du-te, Horia, după ăla, du-te, Cristi, după el! Varlas! Du-te, bă, mai în centru! Și! Bună și! Nu-i nimic, tot la loc! Hai, băi! Hai să jucăm două echipe, ce facem în echipă? Vezi că-i dă drumul! Da! Da toți! Da toți! Noi! 1-1! Bravo! Hai, Rari! Cine azi? Pune-o jos! Pune-ne ea! Mariu, du-te în față! Bravo! Așa! Bună! Vladi! Intrați la careu, că l-aveți pe Badea! Horia, atât, Horia! Bine, bine, bravo, bravo, tot așa! Atât, Mariu, atât! Claudiu! Bravo! Hai, Mariu! Hai, Hai, Mario, că poți. Bravo, bă! pleacă! Haide, Mariu! Eu-l mă 1 la 1, zice! Bine așa! Bravo, Bena. Ești acolo! Hai, ți știu, urcă puțin cu tine! Hai, Claudiu. Paul! Era Paul dinainte să împreună. Da, sunt dură, că nu mai așa! Dacă ai fi jucat fotbal, ai fi știut ce e Paul. A văzut profit! Bine! Hai, Cristi, hai, Cristi, progresie! Urcă, Cristi! Ianis, de ce l-a pus floare? Nu mă atacă nimeni. Mingea a doua, Rudi! Mergea piciorul. Hai, că piticul acum, dă-ți voi, că Mariu, ăsta e locul tău, Mariu. Pleacă, Mariu, acum te poziționezi. Așa, așa, Asta e, hai, vezi că vine de aici. Și ia-te pe dată, ia uite. E bine gândit, bravo copilul, bravo. Dacă ești un pic mai atenție, mai bine. Haide, hai, pitic, hai, pitic, hai, pitic! Bravo, Bena. Ei, calm, calm.
Hai jumatea la noi. Cristi, centrează! Uite în care Mario! Ei! Bravo! Nu-i nimic! Stăm 3 pe 1. Bună, Joy! Bună, Joy! Mai repede, gol, gol! 5 așa, mă! Repede se joacă! Singur, e singur. Bă, în față. Hai, bagă. Tot cu el, tot. Și următorul! Și următorul! Intră Vladi! Mai mult pe Cristi. Hai, om, în spate. Hai, David! Băi, nu iubi. Uite pe Cristi! Uite pe Cristi! Hai, Vladimir! Bravo! Joacă, joacă! Hai, Vladi! Vladi! Rudi! Ah. Hai, Cristi! Hai, te trezești! Pe ăsta! Hai, mă, Vladi, mai repede. Vladi, atent, vezi că vine pe spate. Cum te duci, bă? Doi-o lui, un doi. Mario, bă! Băi, de cum te duci? Bine. Barla! Barla! Mai fă-ți o dată cu nimeni lângă tine. Ca să nu dai de sub tine. Schimbă, Rudi, mai repede! Bă, dar de ce coboară, bă, Rudi, acum? Eu nu înțeleg. E bine ce a făcut. Hai, Cristi! Hai, Cristi! Hai, Mihai! Lasă! Băiatule! Băiatule! Merge-mi jucat! Dă-mi piciorul ăla să vede mingea! Hai la 3 metri, că te uiți aici! Merge jucările ăla! Davide! Luca, ești rătăcit acolo! Luca, locul tău! Luca! Ăsta bine! Bravo. Hai, Varla! Bine, mă! Intră, Rudi! Hai, ia-mă! Ia-l acolo, și! Nu mai dă vreme cotită! Nu-i nimic! Nu-i nimic! Băi, nu-i nimic! Uite aici, Mario! Mario! Andrei! Hai, Cristian, bravo. Vladi! Acum vine Andrei! Cauți acolo, în sus! Are, mă, Cristi, e moartă! Dă-o pe jos! Păi ăsta! Nu ai pe nimeni acolo, tu trebuie să cobori! Păi dă-o pas la portar! Unul sare, nu cade! Acum te pune efort! Hai, Mihai! Bravo! Băi, Vlad, când joacă aia, ia-l pe ăla acolo mai repede, în sușă! Hai, Davide, nu! Joacă Davide! Ia, Davide, mingea! Cristi! Cristi! Ești la primit! Ești la primit! Stai pe spatele tău, băi, Mario! Uto! Așa, progresie, așa! Bravo, bă!
Băi, Andule! Bă, băiatule, ce faci? Ești mai invers! Bravo! Bravo! Hai, Varlas! Hai! Bravo! Următorul, nu lăsăm capul jos, bă, nu lăsăm! De ce lași capul jos, Mihai? Mihai, David! Hai, David! Hai! Vezi că vine! Hai, David! Bine, bă! Bine, bă! Bravo, bă! Hai, păi! Hai, Cristi! Bravo, coach! Pas! Hai cu Cristi! Singurare! Pleacă, bagă și pleacă! Dai și pleacă, vezi că-ți vine din spate! A doua minge! Bravo, bravo! Rudi! Ținu Vlad, a ieșit în ăla, vine Vlad din spatele tău imediat la în sus. Vladi, la aia du-te un pic mai așa. David! Hai că joacă minge lui. Trebuie să-l ții acolo, nu mai în dreapta ta. Varlas, mai jos cu ăla, lasă-l pe picticul. Atenție! Da, Vladi! Așa, du-te, Horia, după el! Ține sigur, atât. Lasă-o să scură! Mărește, să spui acolo! Mărește! Dă, vezi că au capate! Urcă Cristi! Hei! 0-0. Ia noastră! Hai, Ianis! Hai, Ianis! Bagă-te în el! Joacă-te înapoi! Hai, mă, bagă și tu! Hai, bă, să ne presim un pic! Hai, Ianis, să mai tare, tati! Nu mai invers, 3 greșeli! Bravo, toți! Bravo, bă! Hop! Paul! Hai, hai! Hai toți. Bine, Vaza! Schimbă și dă un cuvânt! Intră, Rudi! Hai, Cristi! Bravo! Davide! Uite, Davide, partea ta, băiatule! Tu stai aici, Davide, trebuie să joci aici, în stânga, unde te-am pus. Hai mai sus, stăm în următoarea dată. Și aici cine? Senior! Dați-le să meargă, dați-le, alergați! A doua minge bate. Hai, Cristi, urcă, Cristi! Urcă, Cristi! Ia-l putem ăla. Pleacă, pindicul! David! Bravo, băiat! Bravo, băiat! Stai fața mea! Ce-a de la... Andrei, tu nu mai auzi deloc, Tot cu el. te-am pus să faci tu, te faci că nu mai auzi. Singur! Ieși! Mărește! Mărește! Mărește, Vlad!
Andrei, ții! Andrei! Bravo copii! Bravo, Eni! Ține-o! Bravo, băi! Bravo, Eni! Vezi că n-ai ajuns la Bravo, băi! Bravo, bă, toți! Bravo, Toci! Dă drumul la joc! Bravo! Andrei, bravo, sus să jucă, face, mă! Nu mai este de acolo! Hai Varla mai sus! Nu mai este! Hai copii, hai copii! Nu știu, 13 ceva. Bravo! Urcă cu ea! Ce vrei? Lungă și mărești că nu te prinde! Nu mai este! Dă-l afară! Dă-l afară! Bravo, Horia! Bravo! Hai, Varla! La 12! 12 ceva. Așa, bravo! Păi mai stai până la urmă să spui ala e ce? Bă, dar nu, cam ce nu-i vorbești? De ce nu te-i vorbești? Singur! Dă-i și pleacă! Dă-i și pleacă! Dă-i și pleacă! Da, mă, dă-i și pleacă! Hai, Cristi! Pas, du-te la locul tău! Mai repede, Varla! Mai repede! Așa! Ia pe Nu tot, mai Varla! trage afară! Mai ține foc să Păi da, acolo, dă acolo. Aoleu! Dă-i unul din Ticu, mai repede! Mai repede! Cicu! La careu! Vladi! Ne bați! Rudi! E bă, fața, stai departe! Păi ăsta! Vladi, bate! Vladi, bate! E la potat. Viticule! Du-te la care! Bate! Păi Varla! Păi du-te bă la care! Rudi! Băi, tu Hai, ce nu Rudi, uși, du-te bă bă, fața portarului! Da, mai schemă. Oh, fatto direct. Da! Te eliminam! Ai unul în spate! Hai, bă, ia, pătișoara! Calm, te grăbi! Uite, poate. Basta! Hai, urcă pe ea! Bine, la careu! La careu! Pune-o jos! Hai, recuperează! Lasă-te! Muiu! Băi, Varla! Băi, gândește Varla! Ia! Nu! Hai, Mihai, bravo! Așa,
Hai, nu, că pacul e de ce? Nu l-a omorât. Bravo! Hai, Horia, da! Hai, bate, haide, da tine dreptul. Singur! Orești! Bravo! Rareș! Mai puțin! Ăsta i-a dat drumul. Varlas! Recuperăm de sus! Da! Bravo, băi! Ține de ea! Hai, face, Mai repede! Mai repede! Nu mai atent, băi, ca Vorbește pe stație. Rupe-te, Vladi! Nu cade! A doua minge! Nu așa, ia. Hagi! Hagi! Fă ureloare! Lasă-mă cu asta! Băi, vă lăsați de parte, mă, hai că dacă îți dau eu, dai tu. E primul la minte. Ia-i brecu, joacă! Nu la capărare, și atenție! A doua minge! Nu pierzi acolo. Bravo, bravo, bravo. Și dai drumul cu băga. Nu la capăt, alargă! Ei! Bă, echipule! Uite-i numai Cris, Cris. Hai, Mihai! Ai băgat pe ăla în ședință. Joacă, mama, repede! Hai, hei! Hai la Ianis. Hai, Mihai! Hai, mă, urcă, Andrei! Hai, Cris! Hai, Vladi! Relăsește totodată! Așa, Bravo, băi, Vladimir. bate! Așa, mă. Hai, Anise, hai, Anise. Mulțumim, mă trebuie! Du-i pe acolo, nu era pentru să primești. Nu cade! Singur, singur! Calme, singur. Singur! Car, piticul, car, par! Atenție, atenție! Vardea, stai prea sus! Hai, bate! N-are nimic, hai înapoi. Ești și el, băi! Hai, mă, să urcăm, Claudiu! Uite-l în ochi, să-i dați! Hai, cu cine construiește? Noi! Bă! Bă, invers, bă! Ce-a văzut pe la bă? Angul ăla. Hai, Luca! Hai, încă o dată! Dă oștiu invers. Vlad! Trezește-te! A auzit pe la ei sau auzit că i-a dat la Am ridicat talpa, nu mă, că eu. Ăia în stânga, acolo, Rudi și Vlad! Păi treciți-vă! Hai mai repede, treci, mai repede! Și de ce nu strângem aici? Hai, bate. Da, pitic, uite în linie, uite în linie! Ce rău? Atenție, Cristi, atenție! Bine, bine! Faul. Bine, Așa, Așa, acolo, intră! Hai, Cris! Hai, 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 puiul! Băi, Cristi!
Ia-ți Bă, el! bă, o dată, bă. Ăsta-i de-al nostru. Bă, dar tu faci până proastă, taci din gură. Hai, la primit. Hai, urcă fac. Mută mai repede, prea multe atinge. Dă-i în față. David! Vino Mihai! Horia, du-te după David, Horia. Du-te după David, că dacă îi postezi. Hai, Mihai, mai repede! Mută mai repede. Și pași. Dă-o bătare. Dă rapid. Așa. Pleacă rare, pleacă rare. Rudi! Calco, calco! Scorul. Băi, rare, e spațiu scurt, țărca o capă, oprește-o! Vinio! Lișio! Lișio! Acolo, intră marcat, badă la tine. Nu ți-a zis. Băi, rar! Ierte toți fără să vezi. Hai, nu-i nimic, o luăm de la ceapă. Haide, haide! Hai, mai acolo. Hai, hai, David, e aici! Auzi-le! Lasă-mă în față. Hai, vino mai mare. Așa, urcă să vină. Hai, Iani, să iau tu. Bravo, Rami! Hai că poți! Intră, Iani! Mărește bola! Mărește! Haide, acasă! David! Alexei, ajută la duce mașina lui Vinco. Bravo, băi! Hai, zi cu ori, ia. Bravo! Băi, Cristi, bă, fii poate la prelorile alea, că numai în adversar ți le faci. Ce face aia de fel? Badea! Pleacă ăla. Uite unde tot ce-am. Dacă se înjură ce? Lasă-l, mă, să înjură, arată ce să faci cu mingea. Mai sus, Da, e venit. mai sus. Mai sus. Înjură. Îți dau. Băi, George! Dau pas la adversar! Hai cu fața! Hai, țărani! Cum vrea să cadă? Cum vrea să cadă? Era bătut, da. Hai că e... Bravo, băi! Mărește! Și! Nu, că e offside. Băi, Varla! Fă, bă, preluare! Iticule, ia-o tu la care e 1 contra 1. Păi du-te la care o poate sare în el. Coboară! Da? Revenirea față! Hai cu fața, hai cu fața!
Buona parte. Parla, atenție, prevenție! De ce? Mai repede! Băi, frate, nu pe picior și nu dai galben, nu dai nimic. Dai galben, tati! Îi dai galben! El l-a lovit. Să nu-i dai! Păi el l-a lovit, mă, ce galben să-i dă? Păi cine? Și bate. Vlad i-a pus piciorul, a pus să-l asta. Vlad i-a ridicat piciorul. Nu te pot să facă ce s-au străzut? Bravo, Natale! Vino acolo, aici, mai repede! Dai jos! Eu plasă, să rupă. Ieși! Băi, Maria! Băi, băi, băi! Nu mai pentru ei, dar... Hai, Rudi, hai, Rudi! Lasă lângă George de acolo. Băi, George! Joacă pe lungă, te-ai găsit în presiune! Uite, duci pe ăștia sus! Ce face, băi? Pregătiți! Luați-vă oameni! Vladi! Atenție, pui! Bravo, Puiu! Bravo, bravo! Bravo, Andrei! Coboară! Da. Vă salut, domnul Ciprian! Cipriane, Vă salut! haide, Hai, George, nu-l lași. Hai, Rudi, singur! Hai, Barla! Intră mai repede în zonă! Ești pe teren! Dă-i de... Și!
Băi, băiatule! Băi, ăsta! Te trezești! Am văzut. Hai să fim mai atenți, un pic mai atenți. Mamă, ieși! Nu stăm acolo, nu stăm bine acolo. Horia! Băi, joacă pe lungă dacă nu e să... Băi, Vlad! Treziți-vă! Nu mai știu ce, stânga atacul. Bravo, băi! Bună, bă! Paul! Nimic, Laud, nimic. Alexa, stai aici, lasă mine, dacă... Nimic, Laud. Alexia! Aici, asta e aici. Deci, păi dacă n-avem să știu ei... Hai, George, mai bine! Hai, Mihai, hai, Mihai! Bravo, bă! Bine, Ianis! Bine, Ianis! Hai, Vlad, îți bag o foarte ok. Hai, că asta așteptăm și noi. Hai, te să nu știu, da, eu nu știu de ce. De ceva vreme așteptăm. Mișcă-te! Mă duc acum. Bravo, bă! Și mă față! Dai fața mea! Hai, Doamne! Schimbare! Ieși în el, padă! Joacă! Pleacă toți! Pleacă toți! Bine, mă! Bă, trezește-te și te mănâncă! Schimbare! E fază periculoasă, inventăm noi! Niculei! A fost minge, dădeam gol, n-a vrut să mă strângă. A inventat. Băi, George, prendiți-vă! Hai, scot partea aia! 13! Hai! Hai, A fost la... Ca Martinez. Bravo, bă! Hai, băi, sus, bravo! Mâna! Hai, calmează-te, calmează-te! Hai, nu fie Am văzut la ultima mai ăsta, zice, nu vrea să bată. Hai chiar și urmă mai târziu. Cadou. Extra tot. Hai, ne așezăm! Bății!
Varlas, haide ce facem? Intru! Bravo, bă! Bravo, Toni! Bravo, Toni! Bravo, copile, bravo! Păstrați-ți părul! Uite că-i fault acolo, băi! Băi, Davide! Ești mai puternic, bravo, David! Joacă! Coboară! Bară pe picioare! Bravo, băi! Hai bă, că a dat în minge cineva cel. Că de ce ție? Nu e bă, l-am întins, nu a atins, nu a cu minge. Niciunul nu e. Ăla, noi! Hai, poate fi. Bravo, mă! Ieși în el! Și! Yes! Hai, Andrei! Hai, Andrei! Acum! Bravo, băi! Andrei! Bravo, Andrei! Hai! Ia, ia! Egal cu sud! Hai, Vlad, dă-i. La următoarea să dai roși! Da, bravo! Dacă nu este... Arată-ți roții, mă, că ți-a rupt! Mai bine jucați fotbal, mai bine jucați fotbal. Decât să comentați. Mișcă-te! Hai că e mult mai mult. Dacă nu ți asta, nu se face. E băiatul meu, mă! Să vă trăiască. Hai, Fani! Băi, mai aveți de jucat, hai! Hai, că mai au Bravo, Horia! Bravo, Hori, bravo, bravo. Hai, copii, haide! Cristi! Țineți linie, bine! Acolo, că ai dormit! Haide! Băi, băr! Vino și scuze, Că nu-i bă! băr zona ta acolo, că primește ăla! Haide, ieși în el! Și! Hai, Andrei! Și acum mă uitai! Noi ne uităm pe totul. Cristi! Cristi, cai! Băi, Cristi! Băi, tu ai ceva în cap! Are. Bate, Vladi, așa! Așa, Andrei, atent, Andrei! Da. Mamă, ia să-l Da, păi și la noi n-a venit. Merge! Merge!
Dar dacă te duci tu să-i duci un primar într-o scaze mare, ai faci de bani. Ieși, ieși! Ieși în el! Ăla e, bravo, bravo! Ei, tăi! Așa, doi! Doar afară, că era afară! Merge! Afară, păi afară ieși tu, bă. Schimbare! Cristi! Fundaș în sală! Lucas, Coto, vedeți-mă de vreo. Băi! Cum intră la aut acolo? Ia uite să ne dai bine. Nu pot să Du-te mai repede! David, Băi! Băi! Davide, fiți bă atenți acolo! băi, se poate, bă, Contează. Băi, Vlad! Haide! Hai, copii! Oni, Haide, el v-a primit. Baci! Așa! Hai, Andrei! Hai, Andrei, mai repede! Hai, Vlad! Mărește, dă! Au, să fost trece. bravo, Pe Luca! picioare! Bravo, bă, copile, bă! Luca, bravo, bă! Îi pică 2012. Luca, zi-mă că e 2012, că nu știe. Hai. Hai, bă, dă-le drept, jucați! Hai, bă, prestigiți toate alea, vreți dracu, jucați domnișoare, sunteți de pe meci, sunteți. Băi! Ce investi, bă? Arogant? Cu fața. Cu fața. Haide, bă, hai la primit, singur. Ieși. Pleacă, Baci! Așa, mai Du-te, du-te, du-te! Hai, Andrei! Nu lăsa! 2-0. Nu ce se Hai, ne. bă, ce se Da. Patru, așa. Că au intrat ca să Continuare! Continuare! Bravo, Luca! Nu mai este! A avut să trimit o poză. Dă-i, Cristi, ia! Joacă! Băi, toți! Băi, toți ce faci capul ăla! Joacă pe continuare, Alex, în dreapta! V-a terminat cu asta! Haide, hai că să-i dă. Hai, George! Andrei, Andrei! Stai mă picioare! Claus! Hai tot! Băi, de ce e Badea? Du-te, du-te, du-te! Băi, Badea! Da, băi, băiatul ăla nu mai ieși de acolo! Băi, mingea 2 și în față! Eu! Ai ieșit! Schimbare!
Dai pas. Nu, mă, nu lângă mașină. Dă-i că e cu fața. Mai bacine! Foarte bine, Tony. Cristi, să ai un pic cald, ai galben. Direct. Bravo, bă. Opa, capu! Barla, coboară băie! Hai Andrei, că s-a băgat. Hai Andrei! Hai bacine! Hai și noi, hai și noi. Hai, bate, hai și noi. Era faul, era mai bun. Bravo, bravo. Am vrut golul ăla. Bravo, bă. S-a dus sau nu s-a dus? Fără să nu. Bravo, copile. Bravo, mentalitate de lider. Aici. Nu e voie. Alexia. Eu nu am văzut. Facem egal ultima etapă. Așa. Așa. Singur! Laude! Ești absent! Dă-i golul ăsta. Hai Barlas! Hai ceva, Jordi, te dai mingea la picior! Mai urci până ce ai pe net! Dă mingea de acolo! Dă mingea de acolo! Mai vezi altceva, atent Andrei, atent Andrei! Atent! Atent! Să audă poartă și a luat-o cu mâna. Andrei, mai jos un pic! Uite așa, vino în el, mai repede, vino în el! Hai, Vladimir! Hai, Vladimir! Hai, Vladimir! Nu te Vladimir! Nu te mă fața pe Cea mai repede! Ne jucăm, nu-i bine. Nu preluai, că avem. Fii atent, Vladimir, nu-i pe loc. Bane! Hai, Baba! Atât! Uite-o, Vladimir! Singur Vladi! Hai, Andrei, da! Da, Andrei, până la capăt! Barlas, mai repede, toți! Badea, te ferești de ea. Bravo, bă! Hai, Andrei! Hai, Badea! Bravo! Aici l-am observat. Mai mult de atât. Mario! Unde fugi? Uite-mă pe acolo! Rămâneți aici!
La 0. A întrebat de Carla de Singur, doamna. Andrei, acolo, Andrei. Andrei, ascult. Așa. Te duci în zona aia acum. 1! Hai, Andrei. George, de ce mă... Nu mai e! Bravo, copile! Bravo, băi! L-a intimidat la bani. Băi, puiule, băi asta! Puiule! Ce ți-am zis, bă? Hai, băieți, să puteți. Vladi! Lasă-l! Vino în zonă centrală! Vladi, ai om în spate! Băi, varlă! Hai cu... Hai, deci. Lasă de asta. Văzut pe el, sus. Pepenaș. Băi, puiul! Băi, ți-a dat, joacă, bă! O bași tot de unde vine mingea, băi, ăsta! De unde i-a dat la badă? Merge? Schimbare! Schimbare! Da, Barlat! E lângă tine, Badea! Urci locul lui, Vlad! Vezi cu pasele alea înapoi. De la dinghetare? Da. Bravo, Oana! Foarte! Bravo, puiul, așa, da! Ei! Aici, Andrei! La cărare! Bine! Lasă-l! Băi, Ani! Dă-o bă lungă linii! Coboară! Bravo, băi! Hai, urcă! Bravo, băi! Dă-i-ne-a bani. Dă-i-ne-a bani. Băi, David! Băi, Hagi! Băi, ăsta! Băi, Davide! Dă-vă ăsta în ea! Joacă simplu! Mai fac un amic văzut. Îi pune pe ăștia, care nu... David, strigă pot! Dar nu peste! Nu ai grijă pe foc. Urmăriți și la portar! Uță! Lasă-l bă pe Badea să coboare și ia-ți în fața fundașilor tu! Adi! Andrei! Vino mai, du-te bă la încerc!
Atât, Andrei, rămâi sus! Și! Hai, nu, e pe Andrei singur! Mută! Du-te, băi! L-am pis! Aceasta te Claudiu. Cristi! Ce Hai, George! Băi, Cristi, băi! Ieși de Bravo! Ești, bă, George, în el nu te mă reptă! Uite că ți-o dau ei! George! Le-a dat! Auzi, și acum de că stai capul jos? Hai, George! Nu mai este! Așa! Hai, Andrei! Așa, bravo! Joacă! Bun! Urcă, Alex, din penal! Hands! Bravo, Calu! Bravo! Hai, Cristi, fără fault! Bravo, băi! Hai, poartă! Două minute, băține, dormim! Hai, repede! Așa, nu iese! Dă-i-ne-a băt! Aoleu, Ioane, nu așa. Pas! Pas! Asta-i cu lângă tine! Băi, Ioan! Băi, am șomut! Ca să cer tot, domnul profesor. Calm, da, calm. Domnul profesor, asta e. Ce frumos e ăla. Uite, Cristi! Bravo, mă! Oiule! Uite centru! Oiu! Singur ești! Hai, David! Haide! Hai că ți-o dă! Era marcini. Hai de patru. Hai! Atât! Hai să cauți tu acolo, stai cu Ioane, mai în spate, vigilați bine în spate! Ready? Uite cum! Atenție, lasă-te, Vlad! Hai cu tine! Prinde joc, copii! Nu cade! Bravo, Ioan! Marcine, coboară, mă, mai repede! Hai fața mici, hai fața mici acolo. Uite, Marcin! Oni, hai să Du-te mai repede! Domnul arbitru! Avem și totul jos! Plecați de lângă el și nu Alta, mă, vedeți! bă, Ce mai taie?
Copii, dacă nu aveți grijă că copii, ce faci? Aveți grijă să avanseze, dar aveți grijă că de mici. E copii. Mai duceți-vă la arbitraj, mai duceți-vă la Oprini, copilul jos, oprești, vezi ce că nu știi cât de grav e accidentat. Verifici și poți să dai să la medic, să nu avem ce câștig. Dar n-ajunge la niciodată. La ei nici nu să ajungi deja cu direct în asistență. Mare, este mai Apucați-o cu doamna antrenor acolo. Cum bate? Cum a bătut băiat? Cum bate, mă? Ia-o, bă, papiere, Davi, cremare La papiere. basket a bătut băiat arbitre. Singur, Bănea! E singur, singur. Mai repede! Toni! Merge! Stai, nu intra, Toni! Așa, intră. Bravo, copil, bravo! Hai! Schimbă în dreapta. Remi, hai, mai mult! Schimbă în stânga ta, dreapta ta. A doua minge, faci la mine. Bravo, Toni! Bravo, David. Nu l-ai, Matine, nu l-ai. Ia uite, Cristi! Bravo, băi! Bravo, bă, copilul, bă, bravo! Nu l-ai, Jessica, nu l-ai. Hai, bă, bine! Vorbește, Vladi! Hai, bă, băi, ăsta, trezește-te! Dai singură, tu te informezi! Luați-vă oameni. Hai, Andrei. Capel. Bravo, Preda! Dirigent, bravo! Mai repede, așa! Rare! Ia uite, bă, ia la casă, mă, ia la casă, mă! Nu, mă, în spate, oprești mingea, cum plec? Joacă, David! Ia vezi, Mario! Ia uite, acum! Mașine mai jos, mașine mai repede, bine cu a doua minte, unu. Hai că nu e. Hai, Andrei. Hai, Andrei. Ia la tras de mână. Ia. Faul, bă, nu vrei! Presiune în el! Hai, Marcin! Acum ai văzut. Doamne, când câștigi la basket, ești pe el, taci din gură, nu mai dai taci cu mâine. Bravo, copile! Bravo, bă! Du-te! Bă, nu mai strânge bălă în gara, ție treabă cu față! Bine, vezi că vine. Ești! Ești! Hai, te acurcă tot. Așa cum e! Hai, du-te, Vlad, de până poartă. Ia un căpăt. Hai, Hai, bă, direct.
băgat toată mingea. Fața, ăla cu fața! Care plânge. Bravo, băi! Pleacă Bacine! Băga și el în cap. Cu Bacine. Bine, bine. Gal, gustă, Gal. Vezi că bine. Oliva, atent în dreapta! mai devreme. Cristi! Hai, Bacin! Bacin! Ți-a dat-o? Să-l ții minte, băi! Pleacă, mă, Cristi, pleacă! Hai! Nu m-a lăsat să întoarcă. Hai! Offside, offside! Nu-i nimic, Ștefan, hai! Ai pe linie cu el dacă vrei să vezi unde ce a văzut Dă-i el. stânga, dreapta, jos! Nu să urc cu ea ca acolo, aici să-mi dau un portar! Am și s-a pierdut. Hai, George! Du-te pe vitele. Duce, mă! Nu da ce trebuie. E unul, n-ai ce să zic. Hai, George! Mai aproape! Așa, George, bravo! Cristi, ești bun, mă? Păi mai suna tu. Bine, bine. Coboară mai repede acum, hai! Ați scos coastele, a? Hai înapoi! Bun! Hai, Edi, hai, Edi, bravo, tată, bravo, tată! Dă la capăt, Edi! Bravo, Puiu! Băi, Alex! Ai două atingeri de aici în cor! Nu renunțare! Davide, scoate capăt de Faul, pământ! Ia la șapcă! Ei, faul, bă, n-ai văzut cum l-a ținut? Ieși în el! Băi, rar! Nu pleca joc! Băi, unde stai ce cu Vladi? Unde ești Vladi? Unde? Hai, băi, jucați, cap și pus, hai! Joc! Băi, Andrei, haideți pe el! Haide, Andrei! Băi, te-ai drumul la repede, băi, Davide, băi! Haide, Hai, bă, băi! Tine, uite, aici! Ia cu mingea, băi, David! Hai, Badea, presiuni! Offside, ridică, bă! Ce să facă că ești? Cristi! Joacă, bă! Hai, Andrei! Hai, Andrei, acum! Coboară tot, Lin! Andrei, urc! Mai repede! Nu lăsa, Andrei! Hai, Vladi, nu lăsa! Hai, Hai, Vladi! Hai, George! Hai, George! Nu lăsa! Ei, gata, rămâneți aici! Rămâneți aici! Gal, Davide! Hai mai sus, mă, hai mai sus, mă. Puiu! Merge în centru, deci Puiu! merge Scoate mai apă! centru, deci.
Cu fața la portar, cu fața la portar! Andrei, vino aici mai repede. David, primi! Hai, Bacine! Hai, Bacine! Ia-o sigur, du-te! Bravo, Ștefane! Mama, mi-a pune și au furtat de visat de sus. Da? Sus! Lungă, Cristi! A vrut să ne sperie. Lăsați că tăi un pic. A adus direct. A adus toată fericirea. Nicio cronică de mic. Hai, Andrei! Fără faul! Atenție, Bacine! Schimbă cu George, mai repede! Lași-te Fii place! atent! Dai ea acolo! Hai, Bacine! Așa, mă. Hai, Andrei! Hai! Hai, place! Du-te, Andrei, urcă, Andrei, urcă! Hai, Vladimir! Hai, Bacine! Unde se duce? S-a terminat! Este în picioare, face coricel! Bravo, băi, Luca, hai! Față mingea, față! Nu mai dați! Avem nevoie de asistent, e rău de la tensiune, vă rog frumos, avem nevoie de asistent. Serios, nu mai bună, chiar E rău, vă rog să meargă asistentă la el. De la fetele s-a speriat și la rău. E rău un domn aici, vă rog frumos. Păi da, dar nu poate să-i hai, să ducă o parte. Ba da, intrați pe aici, pe aici. Intră pe aici. Salvei! Jogi ține în mamă! Direct! Așa, s-a terminat! Sus, sus, băi! A, bă, ce le dai, bă? Du-te mai în față, Zidu, du-te mai în față! Jogi ține la om! Gata, s-a terminat! Hei! S-a terminat! Ei! Hei! Că i-a băgat piciorul cu el! Asta nu mai dă din pauză, nu dă pe el. Coboară la Alex! Hai, puiu! Hai, Puiule! Hai, Puiu! Bravo, Cris. Nu se mai grăbi! Nu grăbi! Dar puiule! Du-te, Vlad, du-te, își presează acolo, du-te, că poți, poți! Poți, du-te, du-te!
Dublează-l, Toni! Aoleu! Wow. Ține-mă de aia acolo. Bravo, băi! Nu vă grăbiți! Acolo era! De față. Ei, s-a terminat! Ei! Urcă la ei, urcă la el! Urcă, așa! Hai, Vlad, intră, nu trece! Nu trece! Următorul, haide! Așa e, gata! Băi, a fost, Paul, mai comentarul. Hai, că vă face video. Aici, e aici. Stai că e aici. L-a pus cu piciorul da la jumate, mingea. Măcar așa. Măritate. Măi, Vlad. Hai, intră, Călin! Intră! Lungă linie aici, să termine! Lungă linie! Unde mă nu dă la... Hai, bă, dar ce e faza? Bă, frere, mă, trec, mă. Dar pune la băi, că a ținut 20 de minute, băi! Au trecut 4-5 minute, a trecut. Așa, bravo copii, bravo! Bravo copii, bravo! E de la pauzele și la... A dat la pauzele astea, a dat roșu. Era agitat de acolo să trage. Eu am descoperit fenomenul cu iranienii. Și l-ați vedeți până mică. Și la meci, la cine? Nu știu dacă mai ești un ceea. Mă duc eu să văd, băi. Eram mult toți. Dar știi când mă aruncam de aici? Mă, ce a venit să ies în piscină. Să trăi netele. Să trăiți. Deci,